dragii mei, sunt Adriana. Astăzi vreau să fac lucicoș. Avem nevoie de o varză, 2 morcovi, 2 cepe, un păstărnac, roșie, jambon afumat. Ingredientele o să le aveți în descriere. Bulion, 2 cepe, ardei gras, păstărnac, mărar și frunze de dafin, untură, boia, cimbru și piper. Vom începe prin a pune untura. Vreau să-mi lăsați în coment de unde mă urmăriți. Eu locuiesc în Anglia cu familia mea. Când s-a topit untura, începem cu morcovul, ceapa, păstărnacul, țelina și le călim câteva minute. Ardeiul, adăugăm și jambonul. Acum adăugăm treptat varza, după ce legumele și jambonul s-au călit. Punem restul de varză. Mai amestecăm din când în când. După ce varza s-a călit, adăugăm bulionul, frunzele de dafin, roșiile, boiaua, cimbrul, piperul, amestecăm, punem apă, și lăsăm să fiarbă. Scoatem frunzele de dafin afară. Aici am pus făină, facem ca și un mic rântaș. Aici am smântână de gătit. Mai punem zeamă. Și punem peste ciorbă. Adăugăm puțin delicat. Piper. Și eu am aici cam 2 linguri de oțet. Depinde cât de acră vreți să fie. Și la sfârșit, bineînțeles, mărarul. Așa arată ciorba mea și nu uitați să dați like, share și subscribe. Și dacă vreți în comentarii să-mi puneți și de unde mă urmăriți. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la mai multe rețete.